Dar de ce mi-ai spus că sunt rea? Anes, de ce mi-ai spus că sunt rea? De ce? Vezi că ai o mizerie aici, fa așa cu mâna. Ia ceartă pe mână. Ceartă. Ia zi. Nu, stai aici. Stai acolo și zi. Stai aici și spune. Fă-i observație. De câte ori m-ați întrebat și pe mine ce am pe suflet? De câte ori m-ați luat de mână și ați vorbit cu mine? Și asta chiar e minciună. Anes, unde te-ai dus? Anes? Și, dar ce ți-am făcut eu ție să mă cerți? De ce, mamă, ce ți-am greșit eu ție? Că eu... Da, pot să știu și eu de ce mă cert? Cu ce ți-am greșit eu ție? Ți-am făcut baie eu și te-am supărat? Dar de ce ești tu atât de supărată? Pentru că... Ai, mamă. Dar nu vrei să-mi cânti și mie un cântec? Măi, Anes, dar îmi cânti și mie un cântec? Dar de ce faci așa? Da? Vai, dar ce frumoasă ești! Dar mie îmi place mult de tine, ești așa frumoasă. Da? Dar ce înseamnă asta să mă... Auzi, dar vezi că nu știu ce spui acolo, eu nu înțeleg. Măi, nu mai da în mine că mă supăr pe tine. A, nu te-am dus la Uța-Uța, dar ai fost cu mamaia și cu tataia. Ai fost la Uța-Uța, de ce minți? Auzi, Anesu, de-aia spune tu lui mami o poezie. Hai, te rog frumos. Hai, spune lui mami o poezie. Nu! Dar spune un cântec lui mami. Nu. Picabu. Nu vrei? Bine, atunci eu m-am supărat foarte tare pe tine, pentru că nu vorbești cu mine și mă tot cerți mereu. Păi ce ți-am făcut eu ție să vorbești așa cu mine și să ridici mâna? Nu mai ridica mâna, stai cu minte. Din una. Da?
Așa, mă? Eu sunt bolnavă și chiar plâng acum. Da? Ce s-a întâmplat?